Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul episod de CSGO. Bine, e al doilea, alături de Cătălin Săsăran și Mihai Cosma. Salut, salut. Șose. What? Am notificat. E de... A, băieții. Nu rampă. Pe rampă. Au. Pus grija. Jos. Mai rampă 2. Da, mergeți unul. Hai bomba. Hai, chowder. Să nu vină prin conector. Gata. Nea. Dăm un digle. Mergeți. Mă duc pe B. Da, și eu. Hai cu... Nu mai mă duc pe B. Ba, Pi. când e ăla? De pe mid. Am un apartament. M-am dus să văd dacă e cineva și... L-am omorât. Pe Pi. Bă, Da, ăla e și prost, mă. Plantează de eps. am dat 8 shot, mulțumesc. Da, m-a jucat din mult, bă. Este... redus. Iiii. Ce bă? Să jucam cu butoanele dacă astea că mi-a comparat pistolul. Ok. Yep, Cine-i mov? Cine-i mă sunt? eu sunt mob. Peps nimic? Două smoke-uri de sit-in. A? Palace and Rock Push. Ce m-am mit? Palace. Opus drop door. Da. Morții! Bine, tot. M-a atacat pe la spate. Da, bun. Mă duc pe B. Mulțumesc. Dus. Pi. Smoke. Hey. Pi steps. Ajutor, bă. Mergi. Ajutor, bă! Happy. Ce pula mea faci? Ăsta că nu ce faci nimic. A, bă. Ia storm, mai ca lumea mea. Posibil nimic. Gata, ți-am dat smoke. Vezi că e acolo după cutie. Dacă ai defuse kit.
Nice try. Minut 71. Bă, că te hai cu mine, pa. Rămân singur în pula mea. Mă duc eu pe B. Go A. Bă, Cătă, de ce nu mergi pe A cu Mihai? Say, it's A. Deci bă, dar ce pula mea, mă, tam să vii cu mine, pa. Pula mea. Mă las cu handicapatul. Unul se ca rampă și încă vreo doi. Am. Two ramp. Bă. Nu sta aici, dar că nu vezi nimic. Da, și că dacă vine și plantează, îl pot lua. Da, Și plus că și ăla. 2 în side, 3. Îs 2. 3. Un rampă n-are bine să vină acolo. Îs 2. Bine. Dani. Hai că am la bază. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Steps mid, steps mid. B steps. Throwing fire. Yep, it's apartment. Unul T-base. Bomba nu s-a văzut încă. Grijă la conector. Nu că și I-am făcut poză. Throwing flashbang. Under liber. It's Palatau. back house. Are molly. Sunt back sau vin către A? Nu știu, du-te, stai pe A. Pe A. Midul e liber. Cătă la tine nu-i nimic? Aha. Știu cum l-am pălit pe A. Da. Oh, yeah. Say. Cum pui meu trecut de Mihai? Chiar am împalat, tu veni pe rampă, de exemplu. That's a negative. Adică nu timp. Mai las. These fellas are gonna regret waking up this morning. Nu uitați să lăsați un like, un coment și un subscribe, vă rog. Mersi. A sau B? Ah, E clar. Go away, green, go away. dar de ce rămân singur pe A, mă? Nu vă duc. Why you shot? Fuck. No one back house. Man, No, I shot bro. You weren't into my shoot. No. Fucking idiot. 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 Suck it. Yeah, you're just bad. Silver, gold, I don't know, man. Taci, mă, dă-i pace.
Nu mai joacă nimic după aia. Shut up and play, man. Așa stătești chiar o planta pe bottom-up-ul, vă vedem. Left. Man, left. Left, mă. Da, mă avem pe eco. Am înțeles, începe să plouă. Am plouă de ori, la mea. Da, acum a început să plouă mai tare și se aude. Nu de alta. Eu am dat mod, nu-l aud pe el, ce zicea. Bă, Duminica prin gură. Da, man, bă, să Duminica. Play, man. Hai ce începe să fac. E unde? Hai. Nice purple. Nice, purple. Plouă. Mă bine se zău. They're gonna wish they were never born. Dați kill ăsta. Rog eu. You son of a water. Minus 96, 2 big, 2 pardons. Bumpy. Asta e pe aici, mă. Purple is griefing. Oh. Throwing a grenade. Hey B. You block me, fucking idiot. Nu mai da, Bă, eu nu că fucking ți-i bani, boule, nu mai Da, da, mă, serios. piși pe el. Hey B. Am să iei bani, prostule, nu mai da. One palace of B. Ala, big, am înțeles. Măcar o luat molotov. Da, dar dacă se duce cu bombă pe ăla... Hey, one apartment. Steps. Nice. Da, mă, toți vă luați în pui mei în SSG și AVP, mă. Că n-avem bani de Ăla așa. de 3 prima oară când am dat acolo și plătești de 3 rânduri. Mie nu mi-a luat deloc AVP, na. Suntem 3 pe B, It's A. 4, mă. Tell me, Thank you for griefing, fucking blue. Deploying flashbang. da Don't flash. insult me. Insulting is not nice. M-a lăsat 3 HP ăla, mă. Enter. Uită-te ce copil handicapat. Uită-te, mă, la omul ăsta. Why you are so fucking stupid? When? I don't know. Because you insult me, man. Hai go Fuck B. you. I shot, you run in my When? shot, you shot Shot me, You're fucking just idiot. stupid, huh? Please shut up. Shut up, you too. F1.
Cine a dat? Tu ai dat către F tu. Cătă. Ăla. Ah, Move it, move it. am înțeles. Uite-te coai că se... Bă. Haide pușca mea, Mihai, eu nu mă mai pot juca, că ăsta se bagă în fața mea. Bă, mă, Nu pot, uite-te, uite-te după... Bă, să-și hai mă, căcat. că am pus să-l omor. Că nu a murit. Pula mea, mă. Man, please. Play morții, mă. Omoră-l, te rog, că nu Nu-l mai omor, pot. că ne-au bani. One vent. One One is pass, În pass, pizza, last. mă, de handicapat. Că te bagi în fața mea cu pămăta. So bad. Don't play this game. Please. Uite-te. Aștept. Ia-te în pista, Mati. Care o Ce dat dă F2. J-ul ăla de verde? Yes. Come on, come on. Și-o dat și cătă F2 atunci. when you kick trees. He's cool. He blocked me. Yeah, He stay in my face. Tell me, hey. Yeah, you know? He stay... Yeah. Leave me on fucking palace, noobs. Yeah, you two stay there, stay there. Nice, purple. Thanks for block. Și tu, Darius, ești bun. Da, și tu, că îi pușezi. În loc să stai inside. Pușez. Ah, e văd aici pe ce om, unde sunt pe albastru de cardat? Trei HP am lăsat. Grenade out. Unde e bomba? B. B. În palat. Dar noi cam amândoi în pula mea. Da, vezi că tot în palat. Da, pe la spate. Dați odată! Pula mea! Ce râzi, cap? Hello, purple. Gear up. We aren't going on a windy walk here. Ah, dați-mă unul cu mine, pa. Stay short, go short, please, green. Yeah, I look. Mid. Are hit ăla. A bine, a făcut pământ Yeah, albastru. please say. You're fucking retard. Go to the sea, get the morți, mă. Throwing fire. Throwing a grenade. Ia, Incendiary out. Flashbang. echipă bună. E ți-a de-a ta bunică, ei, aduce să bată, nu? I don't know, it's palace or Vezi not că vă palace. uitați doi pe palat, Yellow, nu you can check căutați. connector. Oh? Okay, man. Ce zici, Mihai? Thanks. Că se uitau doi în palat. Made nobody. O, ce greu să e. Eu.
prost, uită-te la el. Ia de nu moare. Că te tragi un pic în el. Despre mine te să înțelegi. Nu sta. Please kick Price. He greeting me. Throwing flashbang. Who? Yeah, kick the guy, please. Who? Kick Who? Price. Blue, kick blue. Yeah, kick blue. Yeah, go. Oh, no, sorry. F2. Not eu. Dă-mă F2. Nice. Yeah, I'm coming. Throwing fire. Bă, dați kick la blue. Mihai. Nu, dă-l în pula. Eu zis ăsta să-i dăm kick. Da, deja, ba. Că nu dă green, o zis green Da, nu mă, dă. tu accepti și tu crezi. Dai mă! Blue, please don't attack your teammates. Thank you. No, mai joacă-te tu, Cristosul. Și nu pot trage în el, că mi-au bani. No, au rămâne nepăzit. Haide, pușca mea, vine să-l omor. Peste nou. Bă, Cătă, hai să vezi ceva. Incendiary. Doi palata. Doi pe la ta, dar eu sunt blocat de ăsta și nu pot să omor pe nimeni pentru că Tumer. se bagă în fața mea. Flashbang. Ce face copilul ăla handicapat? Au, e liber. Mai stai pe aici, că mă duc în băi. Ăla cred că trebuie să iei. E 10-4 în puie mea, de ce mai dă save? Unde-i? Ce n-am văzut? Prost, înseamnă că nici nu știe că... Ei poate uitați. Aha, dă-i voi așa-i? Păi cine a dat F2? Eu, Cătă, tu ai dat? Nu. da, eu. Să vezi, de nu-ți face și ție bloc și griffing, să vezi de... Go Să push regret me. că ai dat F2. B. Not A, thanks. E bine, nu am pentru go A. Mai de pe go mid. Go. Hai, făcut jocul. Go. Short and kitchen. And short, left short.
Aldumecat. Bine. La pistolul ăsta handicapat. Hey, Purple, please make more kills, okay, my friend? Thanks. Give me the bomb. Give me the bomb, Purple, please. Nu fi prost. Pe unul spate. I am planting the bomb. Haide. CT. Azi mă plec. Nu mai e nimeni, dă-i pe. I planted. Jungle, jungle. Și conector. Test. Oh, slavă, zice. La. Wow, mai. Ia uite ce plouă, băi. Aud. Adevie pe șosea. Mergem pe A sau pe B? Ui. Go away. Blue, we have the bomb. No, mai joacă-te cu Blue. Dă F2. Ajutor, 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 bă, fugi. What's this? Jungle, palat. Under palat. Mergem pe B. Kobe. AK3 here. You have. Take the AK down here. Green. Take the AK, man. Take. One under. One is under. Bă, cum tragi ăla, mă? De unde? Ăla. Cu Famasul. Legat de 3 ori head. Vezi că-mi spre cone, mă, jungle. Jungle. Bine. În stânga jungle trebuie să fie. Ori în dreapta, nu știu, jungle. Conector. Jungle. Nice try. Ce plângi, bă, că e 14-5. Care dă un drop? N-aveți bani. E clar. One in the right, jungle. Oh, He's fugit. jumped.
Short. Ia că nu i-am dat nimic. Stairs, nu? One connector, one mid. Short. 2B. Go B blue. Mhm. One man. Connect. Mhm. One shot. Last on spot A. On spot A. Acolo. Ultimul e la Ninja. City. Nu, a mers în City. City, blue. Hai de cap, Bun. mă, ce cod are blue. We have defeated the enemy. Nu. Atât a fost și cu episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare. Pa, pa! Doamne ajută, pa!